Bună! Bună, draga mea urmăritoare! Ce mai faci? Cred că ți-a fost dor de mine și iată, astăzi îți prezint un model cu unghiuțe fosforescente, dar care din prima poză pun pariu că ți se par foarte interesante și ai multe întrebări despre cum se realizează. Spun asta deoarece am postat poza aceea pe Instagram și pe Facebook și am primit foarte multe întrebări despre cum se realizează. Ei, foarte frumos, pentru că, uite, eu aveam și videoclip și am filmat în timp ce le-am făcut aceste unghiuțe. Așadar, să începem. După ce mi-am pregătit unghiuțele, am aplicat nail prep, primer și am făcut întreținerea cu gel, l-am finisat, am dat formă unghiuței. Acum aplic un gel alb și anume gelul White de la Noblesse. Îl aplic cu o pensulă limbă de pisică, foarte ieftinuță, să zic așa, care o găsiți pe site-ul unghifalseangro.ro, unde dacă puneți codul Ionela 5% primiți o reducere de 5% la comenzi. Așadar, aplic gelul alb pe toată unghiuța, foarte bine în cuticulă. Ați văzut, am împlins cu pușărul cuticula ca să fie ridicată cât mai bine și să intre culoarea cât mai frumos în cuticulă. Bineînțeles, cuticula fiind curățată impecabil, cu bitul ridicând-o și cu forfecuța tăind-o, da? Doar așa putem avea gelul sub eponichium, da? Culoarea sub eponichium, băgată foarte bine. După ce am aranjat gelul foarte frumos și fără dâre, da? Uniform și mai ales la vârf să nu am acea linie mai grosuță, voi aplica cu o spatulă, voi turna peste unghiuță, fără să usuc gelul alb, voi turna pigment fosforescent albastru. Cu foarte mare atenție să fie bine intrat atât sub eponichium cât și la vârf, să nu am spațiu în care să se mai vadă gelul alb. Și pe urmă voi pune la lampă, la uscat, aproximativ un minuțel. După care o să scot unghiuțele din lampă și le voi deprăfui, să zic așa, cu un pămătuș sau coperiuță. Voi da pigmentelul care s-a lipit pe piele și care, să zic, mai este surplus pe unghiuțe, îl voi da jos. Ei, draga mea, cum ți se pare? Așa că este super faptul că am culoarea și deci pigmentul foarte bine introdus sub eponichium și faptul că lateralele sunt paralele și vârful este perfect drept. Pare super, da? Pare o manicură impecabilă. Bun, vreau să mai spun faptul că, atenție, și la site-ul și pe site-ul Noblesse, dacă faceți comenzi de produse de unghii tehnice de minim 100 de lei, dacă în secțiunea voucher sau cod de reducere puneți codul Ionela, primiți o reducere de 10%, da? Atenție, să nu uitați și de acest lucru. Ok, acum aplic un gel clear pe toate unghiuțele, mă rog, pe degetul mic și arătător, după cum vezi, am aplicat deja și am pus clipici negru. Însă acum îți arăt ce fac pe restul unghiuțelor, da? Deci, cum spuneam, aplic un gel clear pe toate unghiuțele. Este un gel clear tot de la Noblesse, nu am reușit să le mai arăt gelurile, din păcate, deoarece eram foarte grăbită să termin această manicură. La ora 15 fix ar fi trebuit să fiu cu fetița mea la medic, avea o problemă de sănătate și din păcate am ajuns doar la și 30 cu toate cele, până am sunat la taxi, până am ajuns acasă să o iau și până am ajuns la medic. În fine, și după ce am aplicat gelul clear, fără să-l usuc, presar cât de pierdut reușesc acest clipici care vi l-am arătat, ce număr are, este de la Mig Shop. Îl presar în zona cuticulei și usuc, după care revin cu acel strat de clear și cu Super Glossy Finish tot de la Noblesse. Așadar, aici se termină clipul meu. Vă mulțumesc pentru atenția care mi-ați oferit-o. Îți mulțumesc, draga mea următoare, și dacă nu ne mai vedem, să zic așa, până de Paște, îți urez sărbători fericite, liniștite și unghiuțe cât mai frumoase.
Îți mai arăt încă o dată pozele, pentru că la fel, cum știți, nu am obișnuit cum obișnuiesc eu să fac filmuleți, nu am mai reușit să fac asta, tot din grabă. Și așa că îți mai pun o dată pozele ca să vezi cum arătau. Te pupăcesc și sărbători liniștite, pa!